Bun venit pe Lecturi și Arome! Eu sunt Claudia și mă bucur că ai ales să gătim împreună. Dacă îți place ce o să vezi în continuare, dă un like și abonează-te, pentru că în fiecare săptămână public un video nou. Rețeta pe care ți-o propun astăzi este una foarte îndrăgită și care ne duce pe mulți cu gândul la copilărie. Este vorba despre elegantele fursecuri piersici umplute cu cremă. Ingredientele necesare pentru această rețetă le vezi scrise pe ecran, dar lăs și link la descrierea videoclipului pentru a accesa rețeta scrisă de pe blog. Dar hai să vedem împreună cum se prepară. Punem într-un castron cele două tipuri de unt, adăugăm peste ele zahărul pudră, un sfert de linguriță cu sare și esența de vanilie și începem să amestecăm până obținem o cremă. La început vom folosi o lingură de lemn sau o paletă de silicon pentru a evita să împrăștiem peste tot zahărul pudră, după care putem folosi mixerul pentru a mai scurta din timpul de preparare. Adăugăm și ouăle și le încorporăm și pe ele, ajutându-ne tot de mixer. Chiar dacă o să ți se pară puțin tăiată compoziția, nu-ți fă probleme, e normal să arate așa. Adăugăm treptat și făina cernută împreună cu praful de cop. Amestecăm la început cu ajutorul unei spatule și apoi cu mâinile, încorporând-o până când vom obține un aluat moale, dar nelipicios, de consistența unei plasteline. Atenție, cantitatea de făină poate varia în funcție de tipul făinii folosite, dar și de mărimea oului. Deci este bine să ai la îndemână un pic de făină în plus și evident să nu pui toată făina deodată. Deși la prima vedere par greu de făcut, hai să vezi că de fapt avem de-a face cu o rețetă foarte simplă și care nu necesită cine știe ce cunoștințe gastronomice. Singurul lucru de care o să ai nevoie este un pic de răbdare, pentru că îți va lua ceva mai mult timp până le vei vedea gata. Aluatul nu trebuie frământat mult. Lucrăm cu el doar atât timp cât ne este necesar pentru a încorpora făina, așa încât aluatul să fie unul omogen, moale, dar nelipicios în același timp. Poți observa consistența acestuia și pe ecran. Acoperim aluatul cu o folie alimentară și îl lăsăm la rece 2-3 ore ca să se întărească și să se poată lucra ușor. Odată ce timpul de așteptare a trecut, aprindem cuptorul la 180 de grade, punem hârtie de copt în tava de la aragaz și ne apucăm de format fursecurile. Pentru a avea în final niște persicuțe cât mai elegante, va trebui să avem răbdare și să formăm din aluat bile de mărime egală, pe care le vom așeza pe măsură ce le facem în tava pregătită în prealabil. Așa că va trebui să cântărești fiecare bucățică de aluat. Dacă sunt prea mari, nu au un aspect prea elegant, iar dacă sunt prea mici, sinceră să fiu eu una, nu aș avea răbdare să le fac. Dar poți încerca și așa, de ce nu? Pentru a nu fi nici prea mici, nici prea mari, eu îți recomand să le faci de câte 8 grame fiecare, maxim 10. După ce, cu răbdare și migală, am reușit să formăm bile din tot aluatul, dă tava în cuptorul încins în prealabil la 180 de grade pentru 20-25 de minute, în funcție de cum coace acesta, până când observăm că încep să se rumenească ușor. Când sunt gata, scoatem tava din cuptor și le lăsăm la răcit. După ce acestea sunt reci, le vom scobi în mijlocul părții inferioare, cea care a stat în tavă, pe hârtia de cop, folosindu-ne de un cuțit bine ascuțit și având grijă ca să nu se rupă. Surplusul de aluat nu-l vom arunca, ci îl vom pune într-un castron și îl vom folosi la final pentru a face crema cu care le vom umple. Cantitățile de gem și nucă sunt relative. Ele vor depinde de cantitatea de aluat pe care o vom da deoparte atunci când scobim fursecurile. Peste firmiturile de aluat se adaugă gemul și nuca și se amestecă totul bine, în așa fel încât să obținem o cremă omogenă, moale, dar compactă în același timp. Pentru cantitatea de aluat folosită de mine, ar fi necesare cam 3-4 linguri de gem și 75 de grame de nucă. Eu am folosit un gem de caise, dar merge folosit orice fel de gem, nu este nicio problemă. Ajutându-ne de o linguriță, umplem câte o jumătate de fursec și apoi le lipim două câte două, formând astfel piersicuțele pe care le așezăm pe un platou și apoi trecem la pregătit soluția pentru colorat. Această ultimă etapă din modul de preparare al delicioaselor fursecuri piersici este una foarte controversată. Colorarea fursecurilor se poate face foarte simplu cu ajutorul colorantului alimentar, pe care unele persoane îl evită motivând faptul că nu este natural și deci că este nesănătos. Nu spun că nu este așa. Noi însă mâncăm rar acest tip de fursecuri, mai mult de sărbători, așa că am ales calea cea mai simplă și mai rapidă și am folosit două feluri de colorant alimentar, unul galben și unul roșu. Punem în două boluri câte 50 de ml de apă și adăugăm într-unul câteva picături de colorant galben și în celălalt câteva picături de colorant roșu. Amestecăm bine ca să formăm soluția colorată, după care scufundăm rapid câte un fursec cu o parte prin soluția roșie și cu partea cealaltă prin soluția galbenă. Scuturăm bine ca să nu rămână multă apă pe suprafața fursecului și apoi îl tăvălim prin zahărtos. În loc de apă simplă, se mai poate folosi lapte fiert în prealabil sau un sirop din apă și zahăr. Dacă folosiți lapte, țineți cont de faptul că fursecurile
nu vor ține la fel de mult în timp ca cele la care am folosit apă sau sirop. Pe măsură ce le colorăm, le așezăm pe o farfurie, decorăm cu frunzulițe de mentă și lăsăm până a doua zi ca să se moaie, după care le putem servi cu poftă. Sunt sigură că o să placă mai ales copiilor. Băiețelul meu este super încântat de ele. Dacă ți-a plăcut video de astăzi, abonează-te și tu ca să fii la curent cu ultimele rețete publicate. Apasă și pe clopoțel pentru a fi primul care află noutățile. Public un video nou în fiecare săptămână. Te aștept cu drag să gătim împreună și data viitoare. Până atunci, la revedere!